Bună, dragilor! Ce faceți? Vreau să vă spun că eu astăzi filmez cu mare bucurie pentru voi unboxing-ul catalogului cu numărul 12. Este comanda făcută din acest catalog care are valabilitate până în data de 13/9 la ora 17. Suntem obișnuiți să avem campaniile până în orele târzii ale nopții, de aceea încă o dată vă atrag atenția că acest catalog se încheie la ora 17 și site-ul va fi închis până a doua zi. Asta datorită faptului că vom avea mai multe schimbări și, bineînțeles, toate în bine. Se schimbă cu totul site-ul, avem modificări asupra discountului, asupra bonusurilor, dar, bineînțeles, nu am să vă rețin cu aceste detalii acum, pentru că v-am promis unboxing-ul. Dar, înainte de a începe, vreau totuși să vă atenționez asupra tombolelor. Avem foarte multe în această campanie și nu numai, toată luna septembrie. În primul rând, plasând o comandă de minim 100 de lei preț de catalog, vom intra automat în tombola pentru un produs. Primim automat în această comandă un produs surpriză. Au fost, de exemplu, aspiratoare, blender, diverse produse cosmetice. Rămâne să vedeți ce am primit eu în acest colet. Eu știu ce am primit pentru că se vede în momentul plasării comenzii. Vom primi câte un produs în fiecare campanie, și campania 12 și campania 13, pentru că și campania 13 începe în septembrie. Atenție, nu vom primi câte un produs pentru fiecare comandă de 100 de RON plasată pe același cont. Fiecare consultant primește un singur produs la prima comandă de cel puțin 100 de RON. Drept urmare, nu se multiplică. Premiul tombolei nu se multiplică cu 100. În schimb, ce se multiplică, dragilor, sunt șansele la câștigarea unei mașini noi. Ați auzit bine, Oriflame în această lună, în luna septembrie, pune la dispoziție 3 mașini noi Citroen C3. Ați auzit bine, dragilor. Perioadele de tombolă sunt următoarele. Prima tombolă va fi pe perioada 1-10 septembrie, a doua perioadă 11-20 septembrie, iar a treia perioadă va fi 20-30 septembrie. Drept urmare, pentru fiecare comandă plasată de minim 100 de RON în aceste perioade veți primi câte o șansă la câștigarea uneia dintre cele 3 mașini. Dacă aveți, de exemplu, o comandă de 450 de RON, să spunem, automat aveți 4 șanse. Drept urmare, eu mi-am pus deja comanda și pe contul meu și pe contul soțului, bineînțeles, să aibă și el șanse de câștig, și cu siguranță voi plasa comandă și în campania 13, pentru că în această campanie deja intrăm în altă perioadă a tombolei și nu vreau să ratez nicio șansă. Și asta nu e tot, dragilor. Pe lângă cele 3 mașini puse la dispoziție, Oriflame ne mai pune încă câte un premiu. În cazul în care nu vom câștiga mașina, putem intra în cealaltă extragere în care putem câștiga un voucher în valoare de 2500 de lei, din care vom putea achiziționa ce produse Oriflame dorim. Deci ne achiziționăm produse la alegere. Ceea ce cred că este minunat, având în vedere că 2500 de lei este o sumă considerabilă totuși. Acestea fiind spuse, să nu mai lungim, să trecem la unboxing, pentru că avem câteva produse minunate. Vreau să vă spun că nu le-am aranjat în niciun fel, poate o să fiu și eu surprinsă odată cu voi, doar am desfăcut cutia să nu fac atâta zgomot. Nici nu știu cu ce să încep, abia aștept să le desfac și, bineînțeles, să le testez. Prima pe care am pus mâna este această mască de păr de la Milk & Honey. Sincer, am mai încercat-o în trecut. Nu am fost foarte încântată de ea atunci, pentru că nu aveam părul vopsit. Dar cu siguranță acum mă va ajuta enorm.
având părul vopsit, ne promite să redea un păr radiant, moale și foarte mătăsos. Sunt convinsă că mă va ajuta pentru că am în baie în această clipă șamponul și balsamul de la această gamă. De aceea am zis să întregesc gama cu masca, care poate fi folosită o dată de 2 ori pe săptămână și conține o combinație hrănitoare și luxoasă pentru îngrijirea intensă a părului. Deci, șamponul pentru curățare, balsamul pentru o descălcire ușoară a părului și, bineînțeles, avem neapărat nevoie și de tratament, mai ales noi cele care ne vopsim. Ce mai avem aici? Avem de la Elvi o apă de toaletă. Este o apă de toaletă pe care eu efectiv o ador. Are ca note principale lăcrămioara, flori pe care le ador efectiv, și mosc alb și flori albe, dar persistă și predomină mirosul de lăcrămioare. Vedeți că și avem aici pe cutie desenate lăcrămioarele. V-am spus că s-ar putea să fiu surprins odată cu voi. Avem de la Eleo, am să și desfac să vă arăt pentru că au schimbat ambalajul. Ulei pentru păr. Avem ambalaj de sticlă, ceea ce nu poate decât să mă bucure pentru că știu cu siguranță că orice conținut este îmbuteliat în sticluță sau recipient de sticlă și păstrează mult mai bine proprietățile decât altfel de ambalaj. Acest ulei de păr de la Eleo asigură protecție intensă pentru părul uscat, deteriorat sau vopsit. Mai mulți participanți la studiu au fost de acord cu aceste aspecte într-o proporție foarte mare și anume 99%. Părul este protejat de instrumentele de coafat la cald până la 230 de grade Celsius. Părul este protejat de electrizare timp de 48 de ore. Acest recipient are acest sistem de închidere-deschidere, datorită faptului că nu are un capac, să putem bloca recipientul atunci când călătorim. Vreau să vă spun că eu ador aceste uleiuri. Au la bază 6 uleiuri prețioase plus al 7-lea ulei prin care facem minuni. Dozăm 2 pompițe, 3 în funcție de lungimea părului, încălzim bine uleiul în palme și îl distribuim cât de cât uniform pe lungimea părului, după care venim, bineînțeles, cu o perie pentru a distribui cât mai uniform uleiul. Abia aștept să îl folosesc. Am aici mai multe, nu știu dacă le găsesc pe toate, dar vi le arăt în ordinea în care le găsesc cât de cât. Am cumpărat pentru copilaj periuțe de dinți de la Optifresh. Au aici o ventuză care îi va ajuta să poziționeze ușor periuța de dinți. Și, bineînțeles, Optifresh, tot pentru copii, o pastă de dinți cu aromă de căpșuni. Este preferata prichindeilor mei. Am văzut că au rebranduit-o, dar bănuiesc că este la fel de eficientă ca cealaltă. Spune că este potrivită pentru copii cu vârsta între 2 și 6 ani. Abia aștept să le ofer pentru că nu am avut-o pe stoc o perioadă și vreau să vă mărturisesc că mi-au cerut-o insistent pentru că au rămas fără și chiar și-au dorit această pastă de dinți. Mi-am comandat, au fost pe ultimele pagini ale catalogului, încă le mai găsiți, număr de 4, măști de păr, mască cu o consistență de smoothie cu mango. Vreau să vă spun că aceste măști miros exact acest produs, a mango, și avem și pe cele cu banane, doar că acestea cu mango sunt recomandate pentru părul vopsit. Comandând 2, aveți un preț mult mai bun pentru ele. Aici două bucăți pieptăn cu dinții rari. Este recomandat pentru persoanele care descălcesc greu părul sau pentru persoanele care au părul natural creț.
de la Royal Velvet. Avem pe ultima pagină a catalogului o ofertă imbatabilă pentru doar 30 de RON. Este aici, puteți să vedeți. Este o cremă de noapte care oferă o piele mai netedă și mai fermă în doar 5 minute, așa promit. Are mai multe ingrediente, cum ar fi infuzia de iris negru și multe altele, care fac efectiv minuni și care refac pielea pe parcursul nopții. Și, bineînțeles, am găsit și minunatul meu cadou. Acesta este cadoul pe care l-am primit la tombolă. Este produsul meu gratuit, care în catalog se regăsește în valoare de 99,9 RON. Deci 100 de RON o cremă, dar este o cremă minune pe care eu am primit-o gratuit la tombolă. Deci, practic, am comandați produse de 100 de RON și primiți alt cadou în valoare de 100 de RON. Mi se pare wow, efectiv. Ce este cu această cremă? O ador pentru că face parte dintr-un anume set. Eu recunosc că atunci când folosesc aceste creme de la Novage, folosesc întregul set pentru a avea beneficiile 100%. Face parte din setul Novage Bright Sublime, care estompează petele pigmentare cu până la 50% și este un fapt dovedit clinic. Mărturisesc că anul trecut am reușit să reduc petele 100% cu această cremă, pete apărute în urma expunerii la soare. Are la bază tehnologia patentată Multi-Bright și extract de celule stem din gardenie. Conferă și luminozitate pielii, am uitat să vă spun. V-am spus, este mult mai benefic de folosit în set. Acest set fiind format din 5 produse, gel de curățare, crema de contur a ochilor, un ser, care este și magicianul acestui set, crema de zi și crema de noapte. Ce avem aici? Cred că le-am luat pe toate 3 bine. Să vedem. Am și unul al clientei și pe acela nu am să-l desfac. Bineînțeles, noutatea catalogului cu numărul 12 este pe prima pagina catalogului și anume ruj cu strălucire intensă de la The One Irresistible Touch. Să vedem după nuanțe pe care le pot desface. Deci cel al clientei unul îl dăm deoparte. Și avem aici două rujuri minunate care au un aplicator deosebit și diferit față de cele cu care suntem obișnuiți. Este un aplicator în formă de burete. Rotim până în clipa în care vedem că apare produsul. Cred că am scos puțin cam mult. Miroase plăcut, subtil. Și avem a doua nuanță din catalog. Cu siguranță că îi fac și un mic swatch, deși nu știu dacă ar trebui, că nu am șervețele lângă mine. Dar așa să vă faceți o părere, o idee. Ruj cu strălucire intensă. Îmi place foarte mult nuanța. Abia aștept să o port pe buze și, bineînțeles, am să revin cu poze pe conturile mele, Facebook, Instagram. O să vă las în descriere unde mă puteți găsi. Și a doua nuanță, de fapt aceea era a doua nuanță din catalog și aceasta este un aruncat, dar încerc să revăd. Aceasta este roz, cred că. Brown. Am greșit oare nuanța? Da, maro. Dar este un maro care cu siguranță mă va avantaja. Cred că am vrut să pun ceva roz și am greșit nuanța și am pus ceva brown. Vedeți? Asta am vrut să vă arăt, asta era ideea. Să vă arăt că are o finisare super lucioasă. Spun cei de la Oriflame că are gust de vanilie și
ar rezista până la 6 ore, ceea ce este foarte bine pentru un ruj asemănător unui gloss. Știm cu toții, glossurile nu rezistă foarte mult. Ia uitați că m-am șters și totuși au rămas urme, ceea ce dă o siguranță că va rezista cât de cât pe buze și mă voi bucura o perioadă îndelungată de el. Am aici un turban din acela cu nasture care vine, wow, e destul de lung, așa, nasturile vine aici în față, restul turbanului pe păr și vine prins aici nasture pentru a fi mai ușor de utilizat. Are un material așa pufos, stil cocolino, drăguț, abia aștept să-l folosesc. O periuță de dinți, am luat două, ar trebui să o găsesc și pe a doua. Da, am zis că n-am pregătit comanda și sunt amestecate. Ambele de la Optifresh, una cu permoi, una cu per cu duritate medie. Aici avem și striații pentru limbă. Le vom schimba și pe ale noastre. Din gama Wellness, supa mea preferată, adică una dintre ele, avem două supe, pe ambele le ador efectiv. Cred că întind mâna mai des după aceasta cu sparanghel. Nu știu sincer de ce, îmi place și aceea cu roșii foarte mult. Ce este cu această supă? Această supă pentru mine înlocuiește o masă și face o treabă foarte bună pentru că îmi taie sațietatea de foame, dar în același timp îmi conferă o masă bogată în vitamine, în proteine, cu un aport minim de calorii. Ați auzit bine, dragilor? O porție are doar 70 de calorii. Ce să vedeți? Cât un măr? Mâncăm un măr sau mâncăm un bol de supă, cremă de sparanghel, este același lucru, dar avem proteinele necesare organismului. Deci nu vom priva organismul de ceea ce are nevoie, încercând să ne menținem silueta sau să slăbim, de ce nu. Este un produs care poate fi folosit de cei care țin post sau de vegani, datorită faptului că are proteine din 3 surse vegetale, și anume soia, mazăre și cartof. Este ușor de preparat. Dacă doriți, am să fac, bineînțeles, un video separat doar despre aceste supe, suplimente alimentare, ce doriți. Am aici, asta să le iau, că sunt împrăștiate în tot coletul efectiv. Mai multe, le arăt și le și dau la o parte. Sunt mostre ale noi ape de parfum Divine exclusiv. Este o lansare din noul catalog și sincer, abia aștept să-l probez. Eu comand astfel de mostre pentru a le oferi cadou clienților și fetelor care sunt înscrise în echipa mea. Am să mai dau deoparte la ce v-am arătat deja, cum ar fi această apă de toaletă de la Elvi. So Fever Together, apă de toaletă, a fost la oferta săptămânală, acum nu mai este, avem la oferta săptămânală altceva. Mr. Giordani a fost în catalog și un Giordani Gold White Original. Pe acesta l-am primit într-un program pe care l-am făcut. Am făcut o comandă de o anumită sumă campania trecută. Drept urmare, am fost răsplătită cu acest parfum pe care eu, sincer, îl ador. Are o persistență mare. Am înlocuit taxa de transport cu această apă de colonie, care poate fi folosit drept spray de corp. Are Sensity Sun Sparkle. Exact cum îi spune numele, are un miros care ne duce cu gândul la vară, la acel miros plăcut pe care îl resimțim atunci când deschidem geamul dimineața și simțim acea căldură de vară, dar plăcută. Acel miros de vară este exact acest miros pe care îl regăsim de la On Color, această ojă, Sweet Lilac este nuanța. Este în cantitate de 5 ml, dar
mai mult decât suficient, vă spun sincer, nu apucă să expire sau altceva. De la Giordani Gold, 2 pensete, nu le desfac pe comandă. Aici, 2 la număr, avem o ofertă imbatabilă la această apă de parfum. Giordani Gold original. Este un parfum floral care are în compoziție mandarină, floare de portocal și paciuli. Este, bineînțeles, același parfum pe care îl știți de ani de zile, consacrat, se rebranduiește sticla, dar mirosul niciodată nu se schimbă. Deci, dragilor care sunteți fani ale acestui parfum, încă mai aveți posibilitatea să-l găsiți la ofertă. Și de la Eclat Style, pentru domn, apă de parfum, varianta Travel Size, în cantitate de 15 ml. Are un acord deosebit acest parfum, este parfum, atenție. De la Novage, această mască de noapte intens reparatoare. Este o mască care se folosește asemenea unei creme de față, v-am tot povestit de ea. O folosim seara, fie după cremă, fie singură și ne va ajuta să refacem textura pielii în timp ce noi dormim. Și anume ne redă cele 8 ore de somn pe care câteodată nu reușim să le facem, din păcate. Dar ne vin în ajutor aceste produse minunate care în această campanie sunt și la ofertă. Și bineînțeles am terminat cu toate produsele, n-am să desfac toate pliantele, am mai multe cataloage din care am să vă trimit și vouă, dragile mele, dacă vă înscrieți în echipa mea. Aceste cataloage, catalogul cu numărul 13 va începe din data de 14/9 și va ține până în data de 4/10. Ce avem aici minunat? O rochie roșie. Și pentru că în luna surprizelor avem o grămadă de tombole, haideți să vă povestesc de a treia totuși. Putem participa și la a treia tombolă, făcând comandă din catalogul cu numărul 13 unui parfum și în oricare catalog doriți, ori 12, ori 13, făcând comandă oricărei nuanțe de ruj. Deci comandăm un ruj și parfumul nu a apărut în 13, când va începe campania, apa de parfum Divine exclusiv. Am să citesc de aici pentru că, fiind un parfum nou, nu cunosc detalii. Spun cei de la Oriflame că este un parfum fructat care conține căpșună sălbatică, paciuli, prisma și acord Shining Star. Deci, cu siguranță va fi o super lansare. Stați să probez o mostră, că am o mostră. Am o mostră și nu știu de ce nu încerc. Chiar sunt foarte, foarte curioasă. Vă mărturisesc că Divine, cel albastru clasic, este unul dintre parfumurile mele preferate. Divine Idol, în schimb, nu mă tentează. Ce miros plăcut! Într-adevăr, un miros fructat. Da, un miros foarte plăcut. Cu siguranță îmi voi achiziționa acest parfum. Și pe ultima pagină avem o ofertă de neratat. Nu am să vă rețin mai mult. O să facem împreună răsfoirea catalogului, dacă doriți. Vă mulțumesc mult că ați avut răbdare să mă vizionați. Dacă putem îmbunătăți cu ceva clipurile, vă rog să-mi dați sugestii. Vă rog doar să țineți cont de faptul că nu sunt profesionistă, nici nu pretind acest lucru. Nu am echipament profesional. Filmez doar din pasiune, filmez doar de dragul de a vă arăta ofertele, de dragul de a vă descrie beneficiile acestor produse calitative, produse calitate suedeză de care eu m-am îndrăgostit, de care eu sunt dependentă.
Drept urmare, dragilor, vă mulțumesc din nou pentru vizionare. Vă las în descriere link-urile către celelalte site-uri unde mă puteți găsi, Facebook, Instagram și așa mai departe. Bineînțeles, vă las și un link prin care vă puteți înscrie și înscriindu-vă la Oriflame, cu siguranță veți ajunge mai ușor la oferte. Și nu numai, pentru că Oriflame nu ne arată doar oferte și doar discount la produse comandate din catalog. Oriflame ne oferă mult mai mult de atât. Efectiv, ne oferă o afacere la cheie. Dacă sunteți curioși de restul detaliilor, care sunt destul de multe, dar toate cu beneficii enorme, dacă doriți să vă schimbați viața, vă aștept cu drag în echipa mea. Vă mulțumesc din nou încă o dată.